Bine ați venit, doamnelor și domnilor, sunt Dan pentru HD Gadget și în acest video o să ne uităm un pic la un router gigabit de la TP-Link. TP-Link-urile astea sunt pe toate drumurile în ziua de azi, dar sunt bune, sunt ieftine, de ce să nu ne băgăm și noi? Hai să vedem, deci, ce e așa deosebit despre acest router. În primul rând că este un router cu toate funcțiile posibile și imposibile pe care ți le poți dori de la un astfel de aparat. În al doilea rând e că are un preț bun, deci undeva în jur de 350 de lei pe la diverse magazine. Și în al treilea rând, dacă cumva ești un abonat RCS-RDS, acesta este routerul gigabit pe care ei ți-l dau atunci când soliciți abonamentul la conexiunea de internet gigabit, care mai nou a devenit disponibilă în oferta RCS-RDS. Deci este interesant de văzut cât de bun este routerul ăsta pentru o viteză de internet extraordinar de mare. Și bănuiesc că mulți care vor să-și facă abonamentul ăsta stau și se gândesc că trebuie să-mi cumpăr un router foarte scump, un Asus din acela de 1000 de lei. Routerul ăsta ieftin de la RCS este bun de ceva sau îmi iau degeaba conexiune foarte scumpă pentru că o să fie gătuit în router? Ei, asta vrem să vedem noi acum. Hai să ne uităm un pic la funcții. Deci aici este fotografia. O să încerc să nu ating trepiedul. Deci numele produsului, cu asta trebuia să încep, nu? Deci avem routerul TP-Link TLWDR 3600. Deci, da, așa sunt numele astea de astfel de produse. Și aici, în față, imediat sub fotografie, vedem trei funcții. 300 cu 300, deci conexiune de rețea duală, simultană, pe 2,45 GHz, treabă foarte bună, două porturi USB, care pot fi folosite pentru conectarea unei imprimante sau unui hard disk care este transformat automat în NAS, în Network Attached Storage, adică filmele, muzica, fișierele disponibile pe acest hard disk conectat la router devin automat disponibile în rețea prin protocolul UPnP sau DLNA. Apoi, Guest Network, rețeaua de oaspeți, funcție foarte utilă pentru cazul în care vrei să dai acces la internet cuiva care a venit la tine, dar nu vrei să dai acces la toată rețeaua ta locală și la toate fișierele care sunt împărtășite în rețea. Asta e genul de funcție care era disponibilă la routerele mai scumpe de obicei. Sigur, nici ăsta nu e cel mai ieftin router, dar dacă luăm raportul funcții, viteză, preț, mai ales dacă îl iei cu 180 de lei de la RCS, deja este imbatabil acest router. Și pe spate, ce vedem? O fotografie a porturilor din spate și o prezentare mai pe larg a tuturor funcțiilor. Iarăși gigabit, wireless, on-off, da, e un buton de... O să vedem produsul. De fapt, hai să ne uităm la el. Uite-l aici. Să reglez un pic luminozitatea, că fiind atât de negru, practic ce se întâmplă este că camera nu reușește să mai focalizeze. Deci iată, să-i dăm și țipla asta la o parte. Așa. Doamnelor și domnilor, TP-Link TLWDR 3600 sau mai simplu routerul gigabit de la RDS pe care ei ți-l dau pentru conexiunea gigabit special. Nu e un router mic, deci routerul ăsta nu e cel mai discret router, clar. La mine înlocuiește un Cisco care era jumătate cât ăsta și n-avea nicio antennă externă și făcea același lucru, adică practic avea aceeași acoperire a rețelei wireless. Asta are aceste două antene mari, cam greu să-l ascunzi undeva. Asta nu e, designul n-ar fi punctul forte al acestui router. Și în spate vedem că nu există LED-uri pentru porturile LAN. Toate LED-urile sunt în față. Dacă ne uităm aici, cumva să și focalizeze pe chestia asta neagră. Deci iată, aici sunt toate LED-urile care o să clipească ca un pom de Crăciun dacă ai toate porturile conectate. Deci vedem iconița de pornit oprit, iconița de martor, două
iconițe pentru wireless, pentru cele două rețele 2,4 și 5 GHz, 4 porturi WAN, butonul de VPS, acela când vrei să conectezi un dispozitiv fără să-i bagi parola. Iar în spate mai sunt doar două LED-uri, cele de la porturile USB. Din stânga în dreapta avem, să dau un pic mai aproape, asta este portul de alimentare, un buton de oprit-pornit, încă un buton de la care oprești doar rețeaua fără fir, un lucru foarte bun, poate vrei să oprești rețeaua și nu trebuie să mai intri în interfața de administrare, nimic de genul ăsta. Două porturi USB, astea sunt foarte bune, de obicei routerele în ziua de azi au un port USB, asta are două, deci poți să faci pe un port USB, poți să faci să conectezi imprimanta în așa fel încât să fie disponibil în rețea și pe celălalt port USB trebuie să poți să pui un hard disk care să devină un NAS, practic, cum spuneam mai devreme. O problemă ar fi cu serverul de imprimantă, deci am încercat cu imprimanta mea și efectiv nu funcționează. O să vedem și în interfața de administrare când o să vă arăt. Deci nu e nimic de configurat, e oprit, pornit, ei bine, nu funcționează, ceea ce e cam enervant pentru mine, care cu routerul meu aveam imprimanta conectată prin USB și mergea fără nicio problemă. Ei bine, aici nu vrea să meargă și gata, asta ar fi o bilă neagră. Portul de WAN, gigabit, da, deci am mai văzut rutere așa zise gigabit, care aveau gigabit doar pe LAN, nu și pe WAN. Asta este gigabit și apoi cele patru porturi LAN care au LED-urile de funcționare în față. Iar aici în partea din dreapta este butonul de reset, evident, care este un buton care se poate apăsa normal, nu trebuie să vii cu ACE de siguranță sau cum știu eu. Și în același timp, acesta este butonul VPS, care îți permite să conectezi orice dispozitiv la rețeaua wireless fără să trebuiască să introduci parola, pur și simplu prin apăsarea acestui buton. Deci, pe ansamblu, un router plin de funcții și la un preț decent. În continuare, hai să vedem cum se prezintă interfața de administrare și să facem un test de viteză. Iată cum arată interfața de administrare. În primul rând trebuie spus că nu e nevoie să intri aici. Pentru cine nu are chef de setări complicate, tot ce trebuie să faci este să introduci CD-ul care vine cu aparatul în unitatea optică a calculatorului, să-l lansezi și acolo poți să faci o configurare minimală doar cu introducerea parolei și numelui de utilizator pentru conexiunea la internet și cu introducerea parolei și unei denumiri pentru rețeaua fără fir pe care vrei să o creezi. Și asta e tot. Dar pentru cine are mai multă atenție la detalii și vrea să facă niște configurări mai avansate, așa arată interfața. În stânga e meniul, în mijloc sunt opțiunile și în dreapta este manualul de utilizare care este dinamic. În funcție de ce selectezi din stânga, îți apar informații contextuale în dreapta, ceea ce e foarte bine. Există tot ce îți poți dori. Se pot face restricții de conectare după ore, după IP-uri. Se poate implementa serviciul Quality of Service, acela care îți permite să prioritizezi traficul pentru anumite calculatoare, dispozitive sau pentru anumite aplicații. Dar ce nu-mi place mie este faptul că totuși interfața nu este foarte, din punct de vedere al uzabilității, dacă ăsta e un cuvânt în limba română, a ușurinței de utilizare, lucrurile nu sunt chiar strălucite. De exemplu, avem aici un IP în MAC binding care îți permite să legi un anumit IP de un anumit MAC și pe de altă parte avem la DHCP, avem aici rezervarea adreselor. E un pic cam confuz care e diferența între cele două. În rest, dacă trecem cu vederea faptul că din punct de vedere al uzabilității nu e chiar cea mai elegantă interfață și sunt dispus să trec cu vederea datorită prețului. Deci, dacă trecem cu vederea chestia asta, este un router care are tot ce îți poți dori și toate funcțiile posibile. Dar hai să facem un test de viteză, că până la urmă pentru asta a venit lumea aici și asta e ce vrem să vedem. Deci vedem aici, am făcut deja un test, download-ul e 723 de megabits și upload-ul 100. Ce avem aici este un test cu serverul RCS-RDS, care nu e reprezentativ pentru ce se întâmplă atunci când navighezi pe internet, evident, dar ce ne interesează pe noi aici este să vedem capabilitățile routerului, în ce măsură routerul preia traficul din internet și ți-l aduce în rețeaua locală fără să-l gâtuie. Și după cum vedem, 723 nu e deloc o viteză rea, putem să facem încă o dată, dar cred că acum n-am mai ales serverul
același server. Habar n-am cu ce server sunt acum, dar hai să vedem ce se întâmplă. Da, da, îmi place, da, da. Doamnelor și domnilor, 800 de megabits. Asta e viteza pe care am prins-o cu cablul băgat direct în calculator. Deci pot să confirm că acest router nu zgâtuie niciun fel viteza. Ai exact ceea ce plătești și cei de la RCS au ales routerul bine. Merită să-ți iei conexiunea gigabit. Prin acest router nu o să-ți fie redusă viteza. Și asta e ce contează. Sigur, atunci când downloadezi din diverse alte locuri, se întâmplă alte lucruri care țin nu de router, ci de hard discuri, calculator. Ce pot să spun este că dacă nu ești mulțumit de conexiunea ta gigabit, ar fi bine să investești în o soluție RAID cu mai mult de 2 hard discuri sau SSD-uri. Aici trebuie să băgați banii, nu un router. Routerul de la RDS este foarte bun pentru conexiunea gigabit. Ok, asta a fost recenzia mea pentru, stați așa, pentru routerul TLWDR 3600. Dacă v-a plăcut acest video, nu ezitați să dați un like și un subscribe. Sunt Dan pentru HD Gadget. Acum vă spun la revedere și să auzim de bine.